Salut, eu sunt Niefur. Mă joc Minecraft câteodată. Și, fac video, pula mea. Cred că o să vă placă. Mă joc Minecraft modat de cele mai multe ori, dar joc și normal, cât depinde, pula mea, cum mă simt, știi ce zic? Ce pula mea face? Morți. Nu. Futu-ți rasă. Păi cât mânci chipsuri? Ce mănâncă chipsuri cu aia? Te pula mea de pro... Ăsta e emulul. Poate că știți. Salut! Poate că știți. Sper că Probabil mă știți. știu oamenii. Da, pe tine cu suta ta pula mea de prost. O să facem content colaborativ foarte mult. Și el cu mine și eu cu el. Și ne place Minecraft-ul modat. Ne place Minecraft-ul normal. Ne place să ne luăm în pulă cu alții. Nu în sensul ăla în care vă credeți. No homo, no homo. Și sper că o să vă placă, adică cred că o să vă placă și dacă nu vă place, mereți dracului în pula mea, nu știu ce să vă mai zic acum. Dați un subscribe, dați acolo notificările, lăsați un like, să mară și mie schema, să mânc și eu ceva azi, știi ce zic? Nu mai mâncat de mult, duce foamea de 3 luni. Nu m-a făcut pâine cu pateu, băieți. E greu. Păhrelul de ceai de dimineață. Bine, nu de parcă n-aș face și eu la fel, dar... Na. Tu mai ai părinți. Da, la 100 de abonați mănânc filet somon, direct. La 100 de abonați o să mă duc și o să-mi iau o conservă de macro în sos de roșii și o să mănânc pe cameră. La 100 de abonați, băieții, deci să țineți minte. O să mă duc până la profi, o să le iau și pe... Bă, de fapt vii și nu, nu de la profi, nu, cumpără de la Lidl. Pula mea cu aia. O să mă duc la ăsta acasă și o să cumpăr și o să mâncăm amândoi o conservă de pește pentru 100 de abonați. Deci, dați acolo un subscribe dacă vreți să ne vedeți pe noi doi cum băgăm în noi pește. Ok, atât, ok? Atât, ok, atât.